Salutare, dragii mei, și bine ne-am reîntâlnit la un nou video pe canalul meu de YouTube, Analiza Tehnică BVB, în această zi frumoasă de luni și început de săptămână, evident, unde, după cum știți, miercuri, deci mâine se va lista hidroelectrica și să vedem ce se va întâmpla cu BVB-ul nostru, dacă va crește lichiditatea în următoarele săptămâni și luni de zile, să vină fonduri și investitori străini și să vedem ce va fi. Evident, din experiența mea nu m-am băgat pe hidroelectrica, nu am cumpărat acțiuni, am avut dreptate, intuiția de fapt. Rata de scurire a fost de 400 și ceva la sută. Cine a intrat a primit destul de puține acțiuni. Și probabil vom vedea ce va fi miercuri, dacă cei care au cumpărat se vor bucura de acei 3% discount și vor marca profitul. Dar pe mine nu mă interesează ca analist tehnic, pe mine mă interesează graficul și eu voi intra în funcție de grafic și nu de fundamental. Bun. Haideți să mergem să facem ce mă pricep cel mai bine, și anume analiza tehnică. Voi răspunde la întrebările voastre și evident vom analiza. Să așteptăm pe tantea asta care face reclamă la ce-o face ea. De fapt, nici nu mă interesa video ce căscat sunt. Da. Bun. Este ultimul video și cineva spune, da? Adrian, mulțumim mult pentru analize, majoritatea sunt de o precizie formidabilă, se poate o analiză pe BRK, am observat că a crescut cu mult mai mult de 2% în ultima lună. Toate cele bune. Hai să mergem direct la BRK. Dar înainte de a începe BRK-ul, vreau să facem o analiză pe Nuclear Electrica, că așa am promis unei persoane și mă țin de cuvânt. Nuclear Electrica pe graficul de H4, să sperăm că s-a finalizat valul 2 aici. Practic avem o corecție foarte mare și după orice val corectiv urmează un val impulsiv. Și mă aștept ca pe Nuclear Electrica prețul să coboare. Evident, nu are voie să coboare până, adică are voie să coboare până în 40, dar nu să spargă, să facă breakout sub 40 și undeva din această zonă mă aștept să urce destul de mult. Avem valuri principale, subvaluri și subvaluri în valuri, dar nu vă interesează pe voi. Important e că eu mă aștept ca prețul să coboare, dacă nu chiar cumva valul 2 s-au finalizat aici. Valurile corective sunt foarte dificile și dă dintr-un val în altul și puțin mai greu de identificat într-o primă fază. De aceea avem nevoie de răbdare, dar dacă ar fi să o luăm ca la carte, am avea teoretic acest pattern care mi-arată că prețul ar trebui să coboare. Deci pe Nuclear Electrica, dragii mei, dacă, repet, prețul nu trece de 40, tot ce este până în 40 se poate cumpăra, să faceți DCA și să ne așteptăm la creșteri destul de mari. Ăsta vine frumos aici, 4 vine aici, iar 5 vine undeva spre 60 și ceva de RON. Dar asta e până la sfârșitul anului. Vom vedea dacă ar mai fi un A, B, C și prețul să coboare. Observați că valul 2 l-am pus aici, dar el poate să fie aici și să avem ceva de acest gen. Dați că am greșit. Ăsta vine aici, ăsta vine aici, ăsta vine aici, ăsta pe aici. Da? Și formează un alt parter corectiv. De obicei, e bine să avem mare răbdare, să vedem finalizarea patternului și după aceea vedem acțiunea prețului. Dar, în total, prețul pe Nuclear Electrica ar trebui să crească în acest an. Bun.
Sorin, se poate o analiză. Așa, stai, eram pe Adrian, vroia BRK. Unde, Doamne, Doamne, să mă duc? Aici era. BRK-ul, dragii mei, după cum vedeți foarte, foarte bine, a ajuns la targetul meu. Nu am pus aici un număr. 0,18, de aici a respins. Mă aștept să facă o corecție și la finalul acestei corecții prețul să urce. Punem culoarea verde că va fi trend ascendent. Da? Deci mă aștept la o mișcare laterală. Acum suntem oricum în luna iulie, de regulă este o perioadă de concedii, lumea mai pleacă, marchează profitul și probabil că câteva zile, săptămâni va sta prețul pe loc și așteptăm finalizarea acestui val C. Practic aici ar veni un alt val mai mare, un alt swing, care să mi-l ducă mie spre 3. Haideți să punem aici, schimbăm culoarea. Dar detaliile tehnice pe voi nu vă interesează, că ele e oarecum destul de complicat. Eu vă arăt direcția. Tehnic ar trebui să coborâm, să meargă în lateral și la un moment dat, când cumpărătorii sunt suficient de puternici, să împingă prețul spre undeva la 0,22, ceva de genul acesta. Vom vedea cu exactitate când vom finaliza valul 2 și vedem cam unde s-ar finaliza valul 3. Cam asta ar fi cu BRK. Sorin, se poate, vă rog, actualizare pe Mako Wine și ATB. Mulțumesc frumos. Mergem aici. Mako. Ups, asta nu-i bine aici, nu știu ce. Nu știu ce are platforma din dereglează mie analizele și mie nu-mi place să muncesc de mai multe ori. Deci, pe Mako, dragii mei, mă aștept, zic că eu suntem într-un val 4, nu are voie prețul să coboare sub 16,8, sub maximul valului 1. Tot ce este peste 16,8, mă aștept la un long de zile mari. Să închidem acest sub val 5 din 5. Evident că valul 4, ca și valul 2, poate v-ați învățat de sutele mii de videouri, este un val corectiv, este un val haotic. Mulți în valul 4, când finalizează valul 3, mulți marchează profitul, vânzătorii și cumpărătorii nu își încordează mușchii, stau la pândă care începe și deocamdată nu începe nimeni să facă ceva. Dacă prețul nu trece de 16,8, mă aștept la o creștere destul de frumoasă, 60 și ceva la sută pe acest emitent. Mergem la, am uitat ce era cu ATB, parcă, nu? ATB, da. Hai că toți suntem pe la litera A, ATB. O secundă mică. 3, 4, ce frumos a coborât în valul 4. Am dat semnal de long în această zonă. Am pus valul 5 aici, el a fost mult mai mare. Așa că îl vom șterge, vom actualiza. Hai să ștergem săgeata. Ștergem săgeata. Ar fi două variante. Oricum prețul va mai crește. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Vom pune aici.
o secundă mică. Ăsta îl facem și mai mare, că este grad mare principal. Ăsta îl punem grad subordonat, îl punem mai mic, schimbăm culoarea. 3, 4, 5-ul vine sus, cu 5 aici. Ia să vedem noi. 1, 2, 3, 4, 5. Nu contează ce fac eu acum, cine cunoaște Elliot știe, cine nu contează. Este un val extins. Aici avem un ABC, dar la fel nu mai contează. Pardon, ABC. Nu știu ce, hai să ștergem. Ați înțeles, vine 0 ABC, după aceea urcăm în alte subvaluri. Mă aștept ca prețul să coboare puțin, să meargă în lateral specificul unui val corectiv, val 4. Și la finalul acestui subval 4 vom vedea desfășurarea lui. Deja observați că prețul stă pe loc de ceva candele. Vedem ce formă va lua acest val 4 și undeva de aici ar trebui să urce spre a închide sub valul 5 din 3, apoi va coborî, iar va merge o mișcare laterală mai lungă, că e un val mai mare și mai principal și din nou va urca, dar asta vom vedea ulterior. Bun, și parcă era wine, mi-aduc eu aminte. Ia să vedem ce avem noi aici. Actualizăm. Ne pregătim de un short cât de curând. O secundă mică. Valul 5 a fost mai lung decât mă așteptam. Observați un val extins. Dar este bine, nu? Că aduce bani. Orice creștere pe BVB aduce bani și de-abia aștept derivatele, așa cum au promis conducerea BVB-ului în ultimul trimestru, unde acolo putem câștiga bani și pe short. Acum, vestea bună este că avem și hidroelectrica, care va fi inclusă în indicele BET și cu siguranță va fi și ea, pardon, hai să punem altă culoare, va fi și ea pusă pe lista celor care o putem shorta, adică să câștigăm bani pe scădere, pe hidroelectrica, pe derivate și de-abia aștept acest lucru, care deja a fost amânat odată de conducere, de birocrație și de acte și, mă rog, ca să nu mai pomenesc altceva de dulce, mă opresc aici. Ca în România aproape nu este nicăieri. Bun, deci pe wine mă aștept la o creștere și finalizarea acestui val, care el a început undeva la 8,3 și până în prezent, observați, el a crescut 36%. Și o să mai crească puțin și de aici mă aștept la o corecție. Bun. Deci, Sorin, sper că ești mulțumit. Cu drag, uite, dau și eu un emoticon aici. Mihaela, mulțumire, Ducone, că a lipsit de pe acest canal. Da, Mihaela, am lipsit puțin. Sunt prins, am început un proiect nou care o să vi-l anunț și pe acest canal la momentul potrivit. Acest proiect îmi ia destul de mult timp, dar satisfacțiile apar foarte mult. Eu o să vedeți despre ce este vorba când voi face un video separat doar cu proiectul care eu l-am început și dau rezultate mari. Cristian, pentru a vedea prețul BVB. Mulțumesc frumos, am rezolvat. Daniel Saluducu, mulțumesc frumos pentru analize, sănătate și împliniri. Doamne ajută să ție, Daniel. Alice, parcă mi-ai citit gândurile, mulțumesc mult. Poate le-am primit, Alice, de la tine. Viorel, te așteptăm mai des pe acest canal. Next time, te rog, un like și
Bereca. Da, Viorel, mi-mi place foarte mult să analizez și oricum o fac pentru mine. Și na, e puțin mai greu pentru că am 4 canale de YouTube, am 3 canale private și apropo, am 3 canale private în care zilnic fac analiza pe cripto, BVB și pe Forex și am și proiectul care l-am început și mulțumesc lui Dumnezeu că merge foarte bine. Deci, dragii mei, toți cei care îmi mai scrieți pe privat să vă dau tot felul de analize și pe termen scurt ca voi să câștigați bani, evident vă aștept cu drag pe acest canal contra unei sume oarecum derizorii, mici, lunare de 250 de RON, unde fac analize ca să le fac gratis. Dacă vreți gratis, puteți să intrați pe profilul meu de Facebook, Radu cu Ursu, aveți în spate acest cover, această poză, la prezentare Trader, Piața Forex, Crypto, SUA și BVB. Și uite, azi o să postez și aici postez pe Forex, pe Crypto, pe BVB, observați, Teraplast, o analiză. Aici mai postez zilnic câte o analiză. Pe canalul privat postez mult mai multe, răspund la întrebările voastre acolo, pentru că mă plătiți, activitatea este mult mai intensă, dar pentru cei care vreți gratuit, moca, dincolo de acest canal de YouTube, care, cei drept, în ultimul timp am postat mai răruți pe canalul pe profilul de Facebook, postez zilnic câte ceva, așa că dacă vreți cu mic, cu mare, cereți-mi prietenia și eu vă adaug pe profilul meu de Facebook. În cam o lună de zile avem 1400 de oameni care mă urmăresc, așa că până la 140.000 cât are BVB-ul acum ca și investitor, trader pe bursa noastră, are de canalul meu de profilul meu de crescut. Deci, vă aștept atât pe acest profil de Facebook, cât și pe canalul meu privat, pentru cei care vor zi de zi mai multe analize și haideți să continuăm analiza noastră. iHunt și Bereca. Bereca, parcă l-am făcut. Hai să mergem pe iHunt. Să vedem cum merg vânzările de telefoane. Și ce mai vând ei. iHunt. Ce frumos, ce frumos, ce frumos. După cum vedeți, dragii mei, prețul mi-a atins targetul, mi-a atins ținta de preț pe iHunt. Hai să dăm zoom in. Am 1, 2, 3, 4, 5. Am dat target din această zonă, prețul va începe să urce când se finalizează valul 5, ceea ce așa și întâmplat, prețul deja a țâșnit frumos. Pentru cei care au pierdut trenul, cum se spune, așteptați o corecție. Punem culoarea roșie. Da? Și puteți să intrați la cumpărare pe această companie, care, după cum vedeți, de ceva timp tot scad. Mamă, uite ce mi-a stricat analiza. De undeva de pe 14 iulie, de anul trecut a început să cadă. 15 iulie. 15 iulie e ziua mea, mai am câteva zile și ziua mea. Sâmbătă is my birthday. Da, exact un an de zile, ce sincronicitate, ce coincidență. Exact de un an de zile, de pe 15 iulie prețul a căzut și cumva puțin mai devreme, la începutul iulie, prețul a început să urce. Deci cam asta este analiza. Dacă prețul nu coboară sub 0,36, șansele ca această companie sau prețul acestei companii să crească sunt foarte, foarte mari. Pentru cei iubitori de analiză fundamentală, poate să citească rapoarte, să meargă la AGA, ce știți voi mai bine. Nu uitați că fundamentalul se reflectă în grafic și pentru mine asta este tot ceea ce contează. Bun, am făcut-o și pe asta. Viorel, sper că ești mulțumit. Cosmin, sunt investitor probabil, investesc pe miniștri.
în fondul proprietatea SN la, toate cu mare minus. Aoleu, Cospine, ce nu mi-a urmărit până acum pe YouTube? Cu siguranță dacă mă urmărea, n-avea cum să fic pe minus, este imposibil. Primesc deja e-mail-uri cu oameni care îmi mulțumesc pentru că pe canalul de YouTube și pe Facebook se iau după analizele mele, intră și iau și câștigă bani de bani. Nu știu cum poate ești mai nou, habar n-am, este imposibil să fii cu mare minus. Poate a rămas de anul trecut, ai cumpărat undeva de sus când a început războiul. Nu știu, ai răbdare. Da. Inspiri adânc, număr până la 100 și te liniștești. Am cumpărat și pachetul de 5.000. Bravo ție, înseamnă că ai rămas cu 10 acțiuni, adică n-ai făcut mare brânză, dar acum nu mai știu în ce să bag, pentru că anul trecut nebunea hidru, toate scad. Păi după cum ai văzut, 2 săptămâni. A început să crească frumușel de săptămâna trecută. Ai răbdare. Eventual, dacă mai ai bani, poți să mai faci DCA pe aceste 4 companii. Pe hidroelectrica lasă-o până îți crește barba. Ce să zic, eu nu sunt investitor, nu am investit în hidroelectrica, nu am băgat bani. Eu sunt pur analist tehnic, știu să intru când trebuie pe piață și știu să ies. Dacă prețul urcă după ce am ieșit, nu e nicio problemă. Nu sunt Iisus Hristos, sunt Răducul din Bacău. Dar sunt foarte mulțumit de stilul meu de trading. Explicați-le, Cătălin, cum să zică. Da, mulțumesc frumos din nou. Da, data trecută nu mi-apărea decimalele, a dispărut și apărea doar 0 și am rugat pe cei care se pricep mai bine la... Mi-a spus ce să fac, am rezolvat și mulțumesc frumos. Hai să mai vedem. Nuclear Electrica și One. Asta am făcut-o chiar prima. Hai să mergem pe One. Să vedem cum stau cu apartamentele. Dacă au mai vândut sau nu. Dacă se vinde bine, prețul crește. Dacă nu, prețul scade, ca de obicei. One. Mână-o, uite pe aici pe undeva. One. Ce frumos, ce frumos. Se vede foarte, foarte clar. Valul 3 s-a finalizat după o creștere de 17%. Mulți au marcat. Apropo, uitați ce frumos se vede această rezistență. Da. Nu știu cum toată lumea sunt investitori, dar când te uiți la un grafic, practic, orice scădere, după orice creștere, urmează o scădere. Cei care au cumpărat undeva prin această zonă și cunosc analiză tehnică, au văzut și acest element de analiză tehnică, a marcat profitul, da? Și prețul a așteptat să coboare, a făcut o corecție, a început să vândă. După ce a vândut, cumpărătorii au așteptat această corecție și au intrat. Deci dacă ar fi un investitor pur sânge, doar cumperi lunar într-o anumită zi aleasă și nu, dar mai scădea. Dar din fericire sau nefericire, habar n-am, cum vreți voi, mulți sunt ca și mine, cumpăr aici, marchez profitul, aștept corecție, din nou intru, prețul va mai urca, dar nu foarte mult. Și apoi mă aștept la o cădere pe One, pentru că va urma o corecție mai mare, pentru că valul principal, care a început undeva de aici, la 0,81, se finalizează undeva, cred că în jur de un RON. Este un număr vânat de traderii de analiză tehnică pe orice fel de piață. Este ca o rezistență extrem de puternică. Ia să vedem în spate dacă ne uităm. Ia uitați, dragii mei, să vedeți ce puternică este analiza tehnică și este mult subapreciată. Observați o rezistență din nou și toate la un RON. Dacă mă duc în spate, observați că în preajma acestui nivel de preț am mai avut încă 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ar fi al 8-lea, să vedem ce va face prețul. Cumva aș fi convins că deja începe lumea să marcheze în această zonă. Asta este puterea analizei tehnice pe care mulți dintre
voi sau cei care nu sunt mari fani analiză fundamentală, pierd bani pentru că nu știu când să intre și când să iasă, indiferent ce spune nea șeful la CEO, la AGA sau așa, lumea marchează profitul. Deci, cu alte cuvinte, mă aștept în jur de un RON să finalizăm valul 5 și prețul să coboare. Eu cel puțin, da, asta aș fi făcut. Bun, ia să mai vedem cine mai dorește. Da, mulțumesc frumos. Laurenț, un bio SMTL, te rog. Azi am chef de vorbă, deși o să dureze vreo 2-3 ore să bio. Să listez video-ul pe YouTube și trebuie să mai fac încă alte 4-3 video pe cele 3 canale și mă ocup și de proiect și de toate cele. Da, azi m-ați prins în toane bune, ca întotdeauna sunt, dar ia să vedem noi ce avem noi aici. Ce avem 1, 2, 3, 4. Am dat aici această zonă. Observați, a respins, a plecat. 4 îl voi pune aici. Și vom urca spre 3 din 5, dar nu înțeleg de ce. Hai să punem sub Millennium. Ăsta îl subordonăm. Teoretic, ia să vedem, foarte puțin. Se acceptă, vom urca și noi 3, 4, vom pune 5-ul undeva aici, 3-ul aici. Avem 1, 2 și undeva vom închide valul 3. 3 cu albastru, dar unde ori fi? Ia uite, tocmai sus l-am pus acolo. Stați că nu știu ce cu 5-ul ăsta. 1, 2, 3. O secundă că m-am prins. Prețul va cădea din această zonă, prețul va face o corecție pentru că e și firesc. Valul acesta cu verde a început de aici. Dacă ar fi să crească, ar fi un 34%, o corecție. Și apoi vom urca spre valul 3 mare din 5, undeva văd eu la 0,80. Hai să lăsăm așa și luăm pas cu pas. Vorba lui Lao Tzu, pas cu pas apare cale. Bun, deocamdată observați, prețul merge spre targetul meu. Undeva în această zonă mă aștept la o corecție spre valul 4 și apoi un up spre valul 5. SMTL. SMTL. Ce frumos, ce frumos. Am finalizat valul 3 undeva aici. Am dat ca long de la, cât o fi el aici, de la 23,5 am dat long, ceea ce și s-a și întâmplat. Prețul a crescut până aici 38%. Avem un val A. Mă aștept prețul să coboare în această zonă și apoi de aici prețul să urce. Da? Deocamdată avem nevoie de un val corectiv. Lumea marchează profitul, exact ce vă spuneam adineori. Un investitor nu marchează niciun profit, dar speculatorii pe BVB sunt enorm de mulți și ei mișcă prețul, ei duc prețul. 51% a crescut, poate și mai mult, trebuia să mă duc aici de mi-a fost lene. 76%, dragii mei, observați, a crescut valul 3. Evident că urmează o corecție, mișcare laterală și apoi un nou up. Ăsta e SMTL. A trecut de 20 de RON, semnal de long, sperăm. Nu știu la ce te referi, Liviu. Are și ceva vreme ce spui de SUO, CP și PTR, o să crească toate, bursa americană a crescut, când ne recuplăm la creștere. Când vom fi foarte, foarte mulți, dragul meu, când vom fi foarte mulți, eu sunt extrem de curios în luna septembrie
dacă BVB-ul face acum 4, 5, 6 milioane, să vedem câte milioane va face rulaj pe zi BVB-ul, să vedem dacă depășim 20-30 de milioane, cu adevărat aș crede că hidroelectrica ne-ar ajuta. Dacă ne menținem în jur de 10-12, piața BVB e un flash, un mare lucru nu am rezolvat. Vom vedea și derivatele. Nu știu dacă cei care sunt foarte vechi și au prins derivatele PCB-ul, în 2007, 2008, 2009 se făcea în jur de 100 de milioane de dolari pe zi, rulaj PCB pe derivate, pentru că traderii și analiștii tehnici tranzacționau acolo și făcea rulaj enorm de mare, pe când BVB-a noastră făcea tot 4, 5, 6, 7 milioane de, mă rog, atunci dacă era dolari, euro, ca și în prezent. Deci de 16-17 ani nu s-a întâmplat mare brânză pe BVB. Vom vedea, sunt curios, septembrie-octombrie, când lumea vine din concediu, să vedem rulajele zilnici, începând cu ziua de miercuri, când hidroelectrica va fi listat. BioSMT le-am făcut, SOCP. Hai să mergem la SOCP. De 2-3 ani de zile nu mi-a cerut-o nimeni să o analizez. Haideți să vedem dacă există pe platforma aceasta. SOCP. SOCEP Constanța. Hai să o pun și eu aici. Wow, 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 ce frumos a crescut, ce puternic a crescut. Cam asta e tot graficul care l-am. Ce să spun, foarte tare, cine a cumpărat, bravo lui. În mare, pe graficul weekly, cam așa ar urma analiza pe acest an. Această creștere puternică este specifică valului 3. Ea se va opri la un moment dat și când se va opri toată această creștere, acest profit de până în prezent, wow, 1300%. Mamma mia! Bravo celui care a urmărit. 2015. Nu e chiar așa. În tot cazul, la finalizarea valului 3, mă aștept la, hai să vă arăt tot, corecția clasică, care tot v-am învățat. Stați că am făcut altă prostiuță. Am selectat altceva. Ia să punem noi ăsta aici, să mă păcălească. Perfect. Cam așa, dragii mei, aș vedea evoluția prețului în acest an pe statul secundă, style. Da, el va mai crește, la un moment dat se va opri, a crescut deja foarte mult, va face o corecție, cam așa aș vedea pe tot parcursul acestui an, graficul, repet, fiind pe weekly. Și parcă mai vroiai pe PPPTR, asta e pe aici pe undeva jos, PTR. Apropo de că dacă cineva se întreabă de ce sunt bifate unele companii și altele nu, cei de pe grupul meu privat de Telegram au făcut o listă să analizez doar aceste companii care sunt bifate. Observați că PTR nu este printre ele, SOCP nici atât. Ups, uite ce nu-mi place, s-a dereglat complet. Ce nu-mi place, ce nu-mi place. Cred că aș fi inteligent și să-mi salvez analizele, că nu înțeleg de ce se... Așa pățeam și pe platforma de la BVB până am găsit-o pe aceasta. O să revin cu PTR pentru că ar dura ceva. Hai să șterg. Acesta vine B-ul ar veni aici, AUR ar veni aici. Ștergem astea, ștergem tot. Fapt asta lăsăm. Ar veni valul 1,
2, aveam un 3 pe aici pe undeva, unde s-o fi dus, nu știu. Totuși este cam mic. Mai facem încă o dată. Și aici punem 3-ul ăsta. Da, urmează o perioadă de corecție. Și de aici vom urca spre sub valul 3. Vom coborî, vom urca. Uite, dacă vă ajută mai mult, hai să facem așa. Și ștergem săgeata verde. Când o vrea ea. Vom coborî spre 4, vom urca spre 5, la. Da? 5 din C din B. Poftim. Astea nu știu ce caut. Era un subvalul, dar nu ne interesează. Cam așa aș vedea evoluția. Uite, tot pe graficul weekly sunt. Evoluția PTR-ului pe acest an. Este așa că ăsta vine doar aici. S-a dereglat complet. De aici ar trebui să urce spre... Și de-abia de aici ar trebui să o coboare foarte, foarte mult. Punem culoarea roșie. Da, ceva de acest an. Rețineți, dragii mei, că graficul este pe weekly. Aici este 0. Și cam atât. Încă una și mă duc. Stați că nu mai știu unde eram. Numai de bine, Doamne ajută. Alex, inimioare, mulțumesc și eu. De tot râsul. Asta e. Unii sunt foarte încântați. Din 1000 de oameni încântați și unul care nu înțelege nimic din ce fac eu. Măcar sunt fericit că l-am făcut să râdă. Dragii mei, dacă v-a plăcut acest video, vă rog frumos să dați un like la acest video. Dacă pentru prima oară vă apare acest canal pe YouTube, undeva aici aveți un buton abonează-te. Dați click pe abonează-te să primiți mereu analizele mele. Ce să mai spun? Cam atât. Pot să vă urez decât spor la bani. Și nu uitați să vă abonați cei care vor să primească zilnic analize pe acest grup privat. Avem și un canal în care doar eu postez. Avem și un grup unde membrii grupului postează tot felul de știri, mă rog, se discută între ei. Dacă vreți câte o analiză, vă invit să vă abonați pe, mă rog, să-mi cereți prietenia pe profilul meu. Sunt mulți de Rădu cu Ursul în România. Dar unul singur sunt eu cu această poză și cu acest grafic și cu această prezentare și vă aștept și pe acest profil de Facebook. Până la următorul meu video, dragii mei, vă doresc toate cele foarte, foarte bune, spor la bani și aștept comentariile voastre bune și rele, da, fiecare după sufletel. Acum v-am șantajat, să știți. V-am manipulat. Toate cele foarte bune, dragii mei. Dacă nici nu știu ce să mai fac, am greșit, da.